Salutare! Salutare tuturor și bine ați revenit la Rabonsai. Astăzi vreau să vă arăt un mic update la Carmona pe care am tuns-o destul de drastic acum o săptămână. Deja a început să dea muguri, da, pe aici colea. Aici nu-mi place unde a dat mugurile astea, o să le elimin, dar momentan îl las în pace. Mai avem un mugur aici, ca să nu mai vorbim de faptul că, da, a început să dea la divizare 2 dintr-unul. Va trebui să formăm un copăcel destul de compact. Carmona are tendința de a crește tijele acestea lungi și drepte. E destul de greu cu ea, după cum am tot spus, e o plantă, un copăcel, de fapt un arbust, să-i spunem, destul de greu de adus într-o formă de bonsai. De aceea nu recomand această specie începătorilor. Se poate ține ușurel în viață, dar ceva mai greu decât alte specii. Aici creanga asta iarăși o am destul de dreaptă. O să o leg un pic cu sârmă și o să încerc să o dau puțin în jos. Dar până atunci vreau să vă arăt un pic treaba cu florile, pe care am mai prezentat-o, dar o să mai prezint o dată. Acum, din cauza că acest copăcel a fost lăsat mult să crească, în doar vreo 5 zile a început să dea muguri. Da? Pentru că a avut foarte multă energie stocată în trunchi, în rădăcină. Va trebui să vin periodic, mai bine spus permanent, da? Și să jumulesc aceste floricere. Deoarece Carmona mai întâi scoate flori și după aceea scoate frunze. Nu pățește absolut nimic copacul, fac chestia asta de mai mulți ani de zile. Frunzele acum vor crește destul de mari. Eu înainte redusesem frunzele, cu toate că n-ar fi trebuit să fac asta, pentru că cu cât avem mai multe și mai multe panouri solare și mai mari, cu atât planta crește mai repede. Dar am vrut să experimentez și să văd dacă se micșorează decent frunzele, da, frunzele și așa este, se micșorează foarte frumos, deci nu va fi o problemă să le micșorez. Dar deocamdată hai să apropiem un pic. După cum am mai spus, voi jumuli aceste floricele, da, când sunt la nivel de boboc, înainte să înflorească. Nu am nevoie de ele, pentru că unde a fost o astfel de floricică, va ieși o frunză. Mă interesează să îl cresc. Nu mă interesează în momentul ăsta estetica. Se jumulesc foarte ușor. Pe cele foarte, foarte mici o să le mai las să mai crească, cum e aceasta de aici. Da? Nu intru acolo pentru că risc să rup frunze. Peste tot unde îmi permite, da? Intru și fac treaba asta. Aici în spate mai avem una care cred că pot să o apuc. Și încă una. Da? Deci el mai întâi va genera flori, după care va genera frunze. Sub flori există frunza. Trebuie să aducem cât mai repede frunza la suprafață. Altfel așteptăm floarea. Așteptăm, crește, da, înmugurește, înflorește, se usucă, așteptăm să cadă și bla bla bla. Da? În felul ăsta generăm apariția frunzelor mult mai rapidă. Hai să punem și o sârmuliță pe crenguța despre care vorbeam. O să încerc ușurel să vin cu o sârmă. Am o mugure aici pe care tocmai ce era să-l rup. Multă atenție.
la muguri. În unghi de 45 de grade, relativ, da, pe cât putem. Dacă vrem să facem un bonsai, dacă vrem ca un bonsai să arate, chiar să arate a bonsai, nu prea avem treabă cu lucrurile simetrice, lucrurile foarte drepte, sper să nu se rupă și s-ar putea să, da, să trebuiască să dublez această sârmă. O să mai pun una, pentru că creanga e destul de groasă și nu vrea să stea cum trebuie de fixată. Deci paralel, cât de paralel putem, una lângă alta. Hai să mai încercăm o dată. Ținem bine contră, da? Și am reușit să o aducem cât de cât, să o lăsăm un pic mai jos. Acum nici acești doi muguri nu mai sunt drepți așa, da? Paraleli. Au și eu o mică mișcare. Și deja copăcelul meu arată un picuț mai bine. Da? Prin simpla îndoire a acestei ramuri. O să vedem mai departe cum o să-l gestionez. Momentan îl las așa și o să vin mereu să jumulesc florile. Aici am o ramură care îmi crește puțin anapoda, da? Dar o voi lăsa momentan așa, o las să se mai ducă. O să vin și o să o reduc aici, sper să-mi dea muguri în partea astălaltă, pentru a pleca frumos cu ea. Aici iarăși am o ramură care se duce în jos, așa, mi s-a părut interesantă. O las să vedem, da, ce o să facă, ce o să se întâmple. Nu e extrem de estetică acum, dar cine știe, poate ne trezim cu muguri mai sus, reducem și plecăm în alt fel. Mereu putem găsi metode, mereu vom lucra la copaci. Bonsai-ul nu e niciodată gata și întotdeauna vom găsi alte metode și vom modifica forma. Chiar și acum, când nu este adus în formă, o vom lua încetișor, încetișor, nu ne grăbim, da? Nu ne grăbim, ne gândim foarte bine și îl aducem într-o formă cât de cât decentă. Chiar dacă este un material destul de greuț de adus într-o formă decentă. Atât am vrut să vă arăt astăzi. Mulțumim foarte mult. Nu uitați să vă abonați și să ajutați canalul Rabonsai să crească. O zi minunată vă doresc în continuare.